amenințat la începutul emisiunii că o să vă spunem despre cea mai performantă tehnologie din lume care elimină definitiv grăsimea. Hello! Foarte interesant. Dacă e vorba de grăsime eliminată, să o scoatem din viața noastră definitiv. A venit Oana Ioniță, Bună, Oana! să ne vorbească despre această tehnologie. Mai ales cu rețeta lui Doru de mămăligă cu brânză și smântână înainte de a face acest procedeu. Este foarte, foarte bine. Eu când m-am apucat de gătit, asta făceam, numai mămăligă, și mi ieșeau tot timpul cu guloaie din alea. Acum o fac la fix. Așa cum vă spuneam, acest procedeu l-am încercat și eu, chiar dacă mă vedeți așa fit și în formă, dar toți avem câte puțină grăsime. Este un procedeu indicat persoanelor care supraponderale sau care merg la sală, dar au anumite zone unde nu vor să lucreze sau nu-și doresc, în zona abdominală sau fesier cu apse, diverse alte zone unde se depune grăsimea în exces. Eu merg la Elos Beauty Center și am observat că acest procedeu chiar dă rezultate. Într-adevăr, acum am puțină febră musculară și în urma acestui, nu știu dacă toată lumea face la fel ca și mine, dar la mine așa s-a manifestat. Este puțin dureros la sfârșit, dar ce nu putem să facem, ce nu facem noi pentru a elimina din țesutul adipos? Suferim la frumusețe. Cum adică doare la sfârșit? La sfârșit pentru că îți îngheață țesutul la minus 8 grade, așa a fost ușor trecerea de la minus 4 la minus 8 grade. Am simțit burta, abdomenul foarte rece, înghețat chiar și mi-a masat Ramona puțin burta și m-a durut. Ramona, poți să intervii și poți să te și apuci. Avem aici un funduleț. Exact, o să lucrăm astăzi, o să facem un tratament. Te ajutăm dacă vrei. Se numește. Așa? Cum, să ținem noi prosopul? Da. Marian, ține tu prosopul. Vă rog, mi-ați fi de mare ajutor. Da, sigur, cât vrei tu. Ce măsori tu acolo cu... Grăsimea țesutului adipos, pentru că în funcție de asta setăm vacuumul. Ia mâna stângă de acolo. Ia mâna de acolo, Marian. Mâna stângă, nu tu, dragă. Ramona, ia tu ca să vedem noi la televizor. Marian, tu stai acolo, că stai bine. Marian, tu vezi că exagerezi, dragă. Scuză-mă. Așa. Am măsurat țesutul. Și acum? Vom seta aparatul. Și eu sunt setată. De la 10 până la 12 jumate sunt setată. Așa. Ok, tratamentul presupune aducerea la minus 8 grade Celsius a celulelor grase. Ca să explodeze sau de ce? Exact, le înghețăm, ele se cristalizează și li se distruge membrana. Auci! Deci de asta doare la sfârșit, nu? Doare la sfârșit pentru că vacuumul nu mai lasă zona să fie irigată de sânge și stând o oră neirigată de sânge e exact amorțită, e sentimentul ăla. Dacă am dormit, spre exemplu, pe o oră pe o mână, logic ne-ar durea foarte rău în momentul în care... Uite ce-ți propun, Ramona, până nu mai ții prosopul, ce faci, domnișoară? Nu doare. Nu doare absolut deloc. Ești amorțită? Nu. Nu ești nici amorțită. Sincer, din câte am simțit și eu, în momentul ăsta nu prea simte nimic. O să simți la sfârșit. Ramona, spune-mi tu, te rog. Ok, omoară celulele grase, membrana, explodează, se duce. Exact ca și în cazul unei operații de liposucție, spre exemplu. Dar cele noi? Nu se formează. Noi avem un număr fix de celule grase în corp. Ele, în momentul în care ne îngrășăm, doar își măresc dimensiunea, nu se mulțesc ca și număr. Odată moarte, am terminat cu ele. Ca nervii. Exact. Ne-ai mâncat toți nervii, mi-ai înghețat toate celulele. După o ședință scăpăm cam de 30% din țesutul adipos din zona respectivă. Putem lucra cu 2 aplicatori odată, ceea ce înseamnă că într-o oră putem lucra mai multe zone, 2 zone. Ok, pui aplicatorul ăsta, rămâne fix aici sau să plimbă așa pe corp? Nu, exact așa stă pentru o oră. Deci pur și simplu e un vacuum foarte puternic care trage țesutul respectiv, iar în zona care a intrat în aplicator omoară toate celulele grase. Păi și nu rămân așa?